Bun găsit la un nou program FBI Paranormal 37. Gazda dumneavoastră astăzi, ca de obicei, investigatorul Nițu E. George. Vă propun o temă destul de interesantă pe care și dumneavoastră ați auzit-o în mediul online, și anume cum unii oameni îl cum să vă zic, îl combat pe Dumnezeu, spunând că ei înșiși sunt practic Dumnezeu. Deci nu cred în Dumnezeu, dar spun ce nevoie am să cred în Dumnezeu atâta timp cât Dumnezeu este în interiorul nostru. Dom'le, într-adevăr, Dumnezeu este în interiorul nostru și mai precis undeva în inima noastră, care, v-am mai zis, funcționează cu antienergie. Pe ce m-am bazat când am afirmat acest lucru? Mă rog, există un medium destul de cunoscut care a scris foarte multe cărți prin channeling. Este o doamnă foarte cunoscută, Marcianic. Și la un moment dat, într-o carte de-a sa, am citit că în inimă, asta i-a spus extraterestrii ca informație extraordinară și eu cred că este adevărată, singurul loc unde să lășluiește Dumnezeu ar fi în inimă. Ori, dacă stăm să ne gândim la Kybalion, pe care îl cunosc destul de bine și pot să interpretez foarte corect fiecare lege în parte, există acolo o lege, unitatea în diversitate. E bine, unitatea este Dumnezeu, diversitatea suntem noi, micile scântei rupte din sursa primordială sau Dumnezeu, conștiința infinită, cum vreți să o numiți. Și am venit aici, în dualitate, ca să experimentăm ce? Evoluția spirituală. Practic, tu când ai niște copii, că toți suntem copiii lui Dumnezeu, practic suntem noi, există practic ideea de Dumnezeu, adică avem imaginație, avem creație, avem lumină, avem posibilitatea de a evolua spiritual din planul 4 în planul 5 dimensional până în planul 10 și așa mai departe. Deci aveam cel puțin 12 catene, eventual 13, atunci când am fost modificat genetic de către Anunnaki, de către reptilieni, de către Jehova, care a corupt creația lui Dumnezeu. El s-a autoproclamat Dumnezeu adevărat, cu toate că Dumnezeu adevărat era Dumnezeu adevărat, Tatăl lui Isus, care ne-a creat de la zero. Până la urmă, dacă stați și studiați Biblia și nu numai Biblia și toate cărțile importante, o să vedeți că la Adam și Eva l-a avut pe Abel și Cain, da? Evident, Cain l-a omorât pe Abel și ce să vezi? Jehova l-a însemnat în frunte că alți oameni, dacă îl văd, să nu-l omoare cu pietre. Păi, măi, oameni buni, dacă Adam și Eva erau primii oameni și ăștia doi erau copiii lor, primii copii, ce alți oameni puteau să-l omoare pe Abel? Culmea, și mergând el așa și mergând, dă de un trib, de o altă seminție și alege de acolo o soție. Scrie în Biblie destul de clar. Dar lucrurile astea nu le vede oricine. Trebuie să ți le spună cineva ca să le înțelegi. Deci, ce deducem? Că Adam și Eva n-au fost primii oameni. Oamenii existau pe pământ. Eu am o teorie în care spun destul de clar că omenirea a venit din Lira în urma unui devastator război cu draconienii din constelația Draco și au venit aici pe pământ, care pământul ăsta se numea înainte Tiamat. Mă rog, a fost un război probabil atomic. Pământul a fost distrus parțial, dar culmea, în interiorul său, soarele intern a rămas intact
Și eu am o teorie destul de fascinantă în care cred că o parte din Marte lipsește. Eu când am fost în Spania, pământul era așa de roșu, identic cu cel din Marte. Nu știu dacă ar putea fi posibil să reușești să vezi dacă într-adevăr pământul din Spania este chiar cel de pe Marte, pentru că la un moment dat am fost și în Suedia și în Suedia este o întindere de ape aproape de pol și ăștia n-au cum să facă plaje, pentru că fac plaje pe niște pietre rotunde mari, imense, precum și opârlele la soare, că n-au unde, sunt foarte multe insulițe. Dacă te duci în Suedia și vii cu avionul, înainte de a ateriza, o să vezi pâlcuri de pietre care ies din apă, ca și cum ar fi venit niște nave cosmice cu niște pietre să le arunce în apă ca să creeze un pic de uscat. Deci acolo e un strat de pământ de o jumătate de metru, după care dai de stâncă și de pietre și foarte multe materie lemnoasă, lemn. Sunt foarte multe păduri virgine. De altfel, în al doilea război mondial, principala sursă de lemn care a fost consumat pentru reconstruirea întregii Europe a venit din Suedia. De ce vă spun toate lucrurile astea? Pentru că am colindat prin toată lumea și am văzut că planeta noastră pare a fi fost reconstruită, adică terraformată. Practic s-a luat partea din Tiamat care, mă rog, a rămas intactă cu soarele intern, că fiecare planetă are un soare intern. Apropo de Jules Verne, care povestea de călătorie în centrul Pământului, au mai fost niște videoclipuri pe care le studiez de 15 ani de zile pe YouTube, mai bine chiar. Acel videoclip a fost șters, evident. Doi oameni au intrat printr-o, hai să zicem, peșteră și au ajuns cumva în centrul Pământului. Acolo era un soare intern, era ocean, erau ape, erau plante, erau altfel de oameni, erau și uriași, mă rog, și au ieșit înapoi pe unde au intrat. Între timp au luat niște plante care vindecau orice boală, da? Și au luat un flutore imens. Ca să dovedească că au fost, mă rog, în acea parte a lumii, în subteran. Ce să vedeți? Atunci când a ajuns la suprafață, atât plantele cât și fluturele au dispărut. De ce? Pentru că frecvența nu le-a permis să coexiste în planul ăsta material. Acolo este un plan material distorsionat. Este o anomalie, ca să zic așa. Și n-ai cum să aduci de acolo lucruri, animale, insecte și așa mai departe. Ce este cert că și în filmul pe care, sau după cartea lui Jules Verne, acolo au fost aceleași lucruri, niște plante care practic făceau bine orice boală și când au fost aduse la suprafața terei, acestea au dispărut pur și simplu, datorită frecvenței. Acum am povestit puțin de Iacve, care este cotropitorul, care este, cum să vă zic, cel care a corupt creația lui Dumnezeu adevărat. Oamenii au existat de foarte multă vreme, de miliarde de ani pe Terra, numai că au fost niște resetări făcute de către cine? De către demonii arhoni. Demonii arhoni, trebuie să vă reamintesc că au fost creați înaintea omenirii. Ei deja erau preexistenți pe orice planetă. Da? Prima dată au fost creați din lumină îngerii, după aceea au fost creați dintr-un foc fără fum, ca un foc mistic, djinii sau nu sau, că nu sunt demoni arhoni, sunt fac parte din corporația demonilor arhoni, dar nu sunt același lucru, dar sunt foarte multe entități care practic sunt în antiteză cu Dumnezeu. Bun. Acum revenim
la oamenii care spun de obicei că, domnule, eu sunt Dumnezeu, eu am totul în interiorul meu, mie nu mai trebuie nimic, e un pic de infatuare, e un pic de mândrie, un pic de aroganță. Și asta înseamnă că ești hrana preferată a demonilor arhoni. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că avem un precedent. Avem un precedent în care cel mai frumos înger al lui Dumnezeu și cel mai inteligent, dar atenție, era lipsit, nu era în echilibru, era lipsit de înțelepciune. Ca asta îți face inteligența. Un om foarte inteligent devine foarte, foarte arogant. Întâmplător? Nu. E rezonanța lui cu inteligența, pentru că este în dezechilibru. În momentul în care vrei să fii mereu numărul 1, orice om, o să vedeți, orice om care vrea să fie numărul 1, în orice, vreau să fiu numărul 1, vreau să fiu numărul 1, omul are o infatuare, o vanitate, o mândrie, o aroganță excesivă și asta nu poate fi de bine, pentru că cineva se hrănește îi coordonează în primul rând, îi parazitează mintea și se hrănește cu sentimentele lui de joasă frecvență. Acum, pe site-ul Cunoașterea înseamnă putere există un articol în care există o întrebare și un titlu. Oare putem spune noi că suntem Dumnezei? Ei bine, acest articol a devenit viral în străinătate pentru că am pus un modul lingvistic în care practic poți să selectezi limba în care poți să citești articolul, că e chineză, că e rusă, că e engleză și așa, spaniolă, italiană și așa mai departe. Poți selecta limba și atunci îți apare tot ce e scris, îți apare în limba natală și citești foarte bine. De ce l-am preluat? Pentru că a devenit viral în străinătate. Rușii, după cum știți, sunt ortodoxi prin excelență. Am primit culmea și de la chinezi, și de la nemți, și de la italieni, și de la spanioli. Mesaje foarte frumoase. Românii s-au înghesuit mai puțin, pentru că noi, în general, când se promovează un lucru care ar putea fi bun sau ar putea să ne dea, eu știu, de gândit sau să medităm asupra lui, nu prea îl luăm în seamă. Mai mult este apreciat. Deci cine vrea să vadă, intră pe site-ul Cunoașterea înseamnă putere și o să vadă cât de multe mesaje de apreciere sunt la articolul ăsta. Am să citesc din articol, pentru că este foarte interesant și o să începem acum. Oare putem spune noi că suntem Dumnezei? Acesta este titlul. Oare putem spune că noi suntem Dumnezei, că în noi se află de fapt totul și nu mai avem nevoie de nimic, refuzând religia și nici măcar nu înțelegem ce înseamnă, dar o refuzăm categoric, spunând de fapt că suntem spirituali, dar nereligioși, uitând de fapt că ne contrazicem singuri. Totul fiind complementar pe tărâmul spiritualității, chiar și știința versus religie sau magie, totul fiind complementar la nivelul frecvenței și vibrației. Unii refuzând chiar și cunoașterea relevată în cărți ale științei ancestrale, precum cele de esoterism, ocultism, misticism, metafizică, astrologie, astrofizică, geometrie sacră, numerologie, simbologie sacră, hermetism, fizică cuantică, magie, alchimie și multe altele ce fac o conectare simplă la sursa primordială sau Dumnezeu. De multe ori rămânem fără energie și evident ne îmbolnăvim și murim pentru că nu știm pe ce buton să apăsăm, pe ce manetă de conectare la sursă să o folosim. Putem să convingem un prieten sau o cunoștință de ceea ce gândim noi în sensul bun sau presupunem că ar fi bun? Nu putem. De aceea fiecare este bine să investigheze singur pentru a găsi soluția. Venim singuri pe lume, murim singuri din această lume, evoluăm singuri în univers, nu în grup, nu cu prietena, iubita, iubitul, nevasta, ori soțul sau prietenii. Ce vreau să spun este simplu, nu mai este timp de pierdut. Tot ceea ce faceți, faceți pentru voi înșivă. Pierdeți timp inutil pe multe prostii și foarte puțin pe evoluția voastră individuală ca ființe de lumină.
Unii, din păcate, ați uitat asta, adică ați uitat că sunteți ființe de lumină și sunteți foarte îndrăgostiți de efemer. Iată modul de gândire des întâlnit în societate, apropo de viziuni individuale, concepții de viață, trăiri personale, mentalități diferite. Ceea ce urmează este doar un exemplu banal, simplu și adevărat. Doi prieteni găsesc o monedă, o ridică și unul spune: uite, am găsit o monedă albă, iar celălalt îl contrazice: ba nu, eu o văd neagră. Ce șansă are fiecare să-l convingă pe celălalt? Zero. Atunci când cineva vede un obiect sau o idee că este neagră, chiar dacă acea idee este albă și adevărată, niciodată nu va putea fi convins de contrariu. Și atunci ne întrebăm: există înțelepciune? Există cunoaștere? Dar adevărul? Oare trăim doar în minciună perpetuă? Uneori o singură viață nu este suficientă pentru a înțelege simplitatea complexității. Unii suntem bătrâni, în timp ce alții suntem tineri, nu ca vârstă cronologică, ci ca vârstă spirituală. Unii chiar nu înțelegem că avem un manual de utilizare, atât al nostru, ca și ființe umane, care trebuie să ne racordăm la sursă, dar nu știm cum, cât și legi universale ale creației și principii și reguli stricte ce trebuie respectate pentru a evolua spiritual, din planul de manifestare material al creației în planul de manifestare nematerial, astral divin, mental, intelectiv, cauzal, și de acolo spre absolut, care îl reprezintă pe Dumnezeu, după care se întoarce la noi, practic înmiit ca și frecvență rezonatorie. Asta fiind una din cele 7 legi de bază ale Kibalionului, și anume legea rezonanței sau atracției. Cum să evoluezi spiritual doar cu voință și rebeliune, spunând că tot ce este nevoie este în interiorul tău, dar culmea, nu ai acces la aceste informații interioare, de ce nu ai rezonanța ca vibrație potrivită și meritoasă pentru asta? Cum poți juca acest joc cosmic fără să-i știi regulile, principiile de bază, dar mai ales nu respecti și nu aplici nicio lege universală a creației? Deci nu poți, pentru că nu înțelegi ceea ce trebuie înțeles. Alegi eronat, pentru că refuzi în mod deliberat cunoașterea, datorită vanității, aroganței și mândriei, mai ales infatuării, păcatele preferate ale paraziților mentali, demonii arhoni. Ceea ce spun este în general, nu vizez o anume persoană, pentru că mulți oameni cred că nu au nevoie decât de ei înșiși pentru a evolua spiritual în viață. Oare așa să fie? Fiecare avem de învățat de la fiecare. Dacă ai un aparat electronic extrem de sofisticat, vei ști fără un manual de utilizare să-l folosești? Cu siguranță nu. Așa este și cu ființa umană și cu universul. Umblăm pe bâșbâite și pe întuneric inutil, pentru că nu știm unde este întrerupătorul pentru a prinde lumina și nici ce pași trebuie să facem, mă refer la manualul de utilizare, pentru a ști unde este și cum să-l folosim. Fiecare evoluează individual prin alegeri proprii. Alegeți întotdeauna ce doriți, dar să alegeți cu înțelepciune. Nu poți juca un joc, fie el și de fotbal, fără să știi regulile de joc ce îl guvernează. Jucând fără reguli, îl generezi haos. Am încheiat acest articol din Cunoașterea înseamnă putere. A fost scris în 0709-2018 și a fost ca, o dovadă vie a faptului că, în general, facem niște alegeri eronate a tot ceea ce înseamnă legea cauzei și efectului, pe care nu o știm, dar noi, în ignoranța noastră, continuăm să ridicăm opinia personală la rang de cunoaștere, cel mai grav lucru, fără să avem, inițierea necesară în cunoaștere,
fie ea și prin cărți citite, prin a avea un mentor, prin a avea un instructor spiritual, prin a avea eventual un maestru autentic, dacă există totuși. Eu consider că singurul maestru autentic venit pe Terra a fost Fiul lui Dumnezeu și anume Hristos, singurul autentic. Că mai sunt și alții care au capacități psihice deosebite, dar și oamenii au anumite capacități psihice. Țin minte, a venit la mine odată o doamnă foarte capacitată psihic, era maestru în Reiki și a ales varianta Reiki pentru că la momentul ăla s-a gândit că e cel mai aproape sau așa a fost îndrumată de o stare spirituală pe care nu o reprezenta. Această doamnă era clar văzătoare, simțea moartea și avea viziuni care o terifia, auzea voci care erau premonitorii, știa când moare o persoană, apropiații, prietenii, ceea ce pur și simplu o îngrozea. Și a venit într-o discuție privată cu mine să mă întrebe dacă pot să-i dau o soluție prin care să oprească toate aceste lucruri. Evident că i-am dat o soluție prin care să tragă persiana. Persiana în spaniolă, ca și la noi în română, înseamnă niște draperii foarte groase prin care te protejezi de razele soarelui. În cazul de față era un comutator prin care puteai să-ți folosești abilitățile psihice sau la voință să nu le folosești. Adică să le pui într-un mod de stand-by, de așteptare, da? Sunt convins că doamna a reușit, n-am mai vorbit cu dânsa de atunci, dar cred că a fost singurul maestru Reiki pe care îl consider autentic în ceea ce privește Reiki, pentru că Reiki nu este altceva decât un transfer de bioenergie. Deci nu știu dacă există o maestrie în chestia asta sau abilitatea de a fi maestru. Marea majoritate așa zișilor maestri de carton, cum îmi place mie să-i numesc, au niște entități cu care lucrează. Entități evident malefice. Acum, așa cum există entitățile malefice, există și entități benefice. Deci sunt și oameni care lucrează cu entități benefice și deseori sunt avertizați de anumite lucruri care se întâmplă, li se vorbește în parabole, nu li se spune lucruri decât codificat și trebuie să-ți dai seama singur de deșifrarea parabolei respective, așa cum vorbea și Isus, și nu întâmplător, pentru că cel care descoperă o parabolă are cheia de acces ca și cum ai rezolva o ecuație de gradul 3 și știi practic cum să o demonstrezi, cum să o rezolvi. Adică știi să o explici, da? Unui profesor, ca să zic așa. Și atunci știi să dai și răspunsul, da? Demonstrându-l. E bine, multă lume, în ceea ce privește spiritualitatea, vor doar rezultatul, adică doar răspunsul corect. Acum stau și mă gândesc, la ce-ți folosește să știi rezultatul unei ecuații de gradul 3, folosesc o parabolă, bineînțeles, dacă tu nu știi să rezolvi ecuația de gradul 3. Cu ce te ajută? Că știi adevărul. Și deseori și Dumnezeu și prorocii pe vremuri când propovăduiau adevărul, li se spunea că într-adevăr propovăduiesc adevărul, dar sunt condamnați să nu fie crezuți. Sunt multe de spus pe tema asta. Eu nu fac decât să promovez informații care sunt de o importanță primordială, dar cei care vor trebui să găsească răspunsul la întrebările astea sunteți chiar voi. Eu nu vreau să am dreptate, nu impun nimic, nu dețin adevărul absolut.
Nu fac decât să prezint niște informații sau să recomand. Alegerea va aparține, n-aș putea interveni în liberul vostru arbitru. Cei care afirmă cu infatuare, plini de sine că sunt fericiți, deși duc o viață în neconcordanță cu poruncile divine, îți vând la suprapreț iluzii în baloane de săpun, diverse sortimente. Nu-i crede, e doar un miraj dulce ca o vată de zahăr, însă caustic precum vitriolul. Am încheiat citatul, este un aforism de Michel Rosenberg și n-am vrut decât să atrag atenția că atunci când ești parțial sau total în ignoranță, ai tendința de a face alegeri greșite. Și nu am făcut decât să-l citez pentru a înțelege mai bine că, de fapt, cu cât suntem mai vanitoși, cu cât suntem mai aroganți, cu cât suntem mai încăpățânați, că în noi se află totul, dar de fapt nu știm nimic, cu atât mergem pe o cale greșită și ne duce spre pierzanie. Bine, spre pierzanie nu faci decât să nu mai vii pe această planetă, da? O să vii pe altă planetă, numai că ciclul Ouroboros de 25.000 de ani, 920, că atât îți ia să repezi clasa, vei repeta clasa la aproape 26.000 de ani. Culmea este că am găsit o poveste, înregistrată de Electrocord, cu diamantul Buculucaș, parcă, nu mai știu exact, o să mă uit și o să fac o cronică asupra bazmului respectiv, în care cineva a găsit, într-o scorbură mai multe obiecte de aur, între care și un inel special, care făcea legătura într-o lume unde era Gaia, mama pământ, îți dai seama, avea două fiice, una era înțelepciunea și alta era imaginația. Apropo de imaginație, este foarte, foarte utilă, în sens benefic, și vă recomand să-l citiți pe Neville Goddard, Imaginație trezită și tot ce scrie el, pentru că are un număr impresionant de cărți și practic era un erudit și un gnostic desăvârșit. Bineînțeles că află regele de acel inel, ajunge pe tărâmul celălalt unde erau numai nestemate și diamante și la un moment dat se ceartă cu Gaia. Gaia îl blochează acolo, nu mai știe să ajungă înapoi prin portalul prin care a intrat, datorită lăcomiei și aroganței sale, apropo încă o dată aroganța, și îi spune, printre altele, că va trebui să aștepte o altă viață, o altă încarnare care va dura mai bine de 25.000 de ani. Deci, încă o dată, ciclul Ouroboros, care se regăsește în poveștile noastre cu fezi frumoși, cu ilele cosânzene, deci nu este o bagatelă. Da? Ciclul Ouroboros de 25.000 de ani, 920, este real. Cât în ceea ce privește dacă noi suntem Dumnezei și dacă noi merităm să spunem acest lucru, o să las la latitudinea fiecăruia să investigheze. Eu n-am făcut altceva decât să vă strânesc curiozitatea și să reușesc într-o oarecare măsură să trezesc pe cei ce meritau să fie treziți, să rezoneze cei ce meritau să rezoneze și dimpotrivă cei ce n-au înțeles nimic din această emisiune să meargă în continuare pe calea lor, nu este nicio problemă. Unii suntem mai bătrâni și înțelegem, nu vorbesc bătrâni ca și vârstă cronologică, vorbesc ca vârstă spirituală de eoni. De aceea Nițu e George se referă la Nițu Eon George, adică este un pseudonim pe care l-am pus apropo de epoci mari de timp, pentru că eu știu că am fost un spirit ancestral extrem de vechi, de bătrân. Da? Până data viitoare, nu fac decât să vă urez toate cele bune, să fiți în lumină tot timpul și nu uitați să dați share și să distribuiți.
toate cele bune. Să fiți iubiți!